Numele meu este Walter Sickler, sunt administrator și asociat la societatea Elite Wine din Podgoria Miniș. Mă aflu în seara asta la Clubul Milesime din Oradea, unde avem o degustare de 9 vinuri. Aș vrea să vă prezint care sunt cele 9 vinuri. Avem 3 vinuri albe, un Chardonnay din 2024, un Chardonnay 2023, un Traminer 2023. Vom prezenta 4 feluri de cadarcă, o cadarcă roze, o cadarcă nebaricată, o cadarcă baricată și o cadarcă dulce din struguri stafidiți. După aceste vinuri, intrăm la vinurile mai grele, vinurile roșii, unde am venit cu 3 vinuri. Fetească neagră din recolta 2020, Mavericks din recolta 2020. Sunt foarte bucuros că mă aflu aici la Clubul Milesime, care are o tradiție în degustarea vinurilor, și sper să fie o seară plăcută pentru toți.